Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide, eu sunt Dan și în acest clip vreau să vă arăt cum puteți să setați pe gratis, ca ton de apel, propria voastră melodie, un MP3, ce doriți, pe iPhone. Aici am un iPhone 15 Pro Max cu noul iOS 26. Nu știu dacă înainte se putea acest lucru pe iOS 18. Puteți să-mi lăsați în comentarii dacă știți acest lucru, dar acum se poate. Am trimis niște melodii prin WhatsApp. În primul rând va trebui să aveți melodia respectivă de undeva care vreți să o setați ca ton de apel pe iPhone și să vi-o trimiteți vouă pe telefon pe WhatsApp. În al doilea rând, melodia nu trebuie să depășească 30 de secunde. Inițial am trimis o melodie de 4 minute și 41 de secunde. Nu se poate seta ca ton de apel. iPhone-ul vă va spune că trebuie să aibă maxim 30 de secunde. Va trebui cumva să o decupați. Eu am făcut acest lucru, am găsit pe net un mic programel gratis, foarte simplu și am decupat-o, am făcut-o de 29 de secunde. Iar acum, ca să o setați ca ton de apel, este foarte simplu. Va trebui să țineți lung apăsat pe ea, apăsați pe redirecționează, iar aici am un mic buton de share, de partajare, apăsați pe el și aici am acum icoana de utilizați ca sonerie. După cum v-am spus, nu știu dacă înainte apărea această icoană, dar acum apare. Dacă nu o găsiți din prima, dați în jos până va apărea. Repet, am iOS 26 pe iPhone. Bun, dau utilizați ca sonerie și după cum vedeți, acum este bifată melodia mea ca sonerie. Super fain. Bun, o altă variantă ar fi să trimiteți prin e-mail melodia respectivă. Aici am trimis o altă melodie, acesta este fișierul și din nou apăsăm pe acest mic buton de partajare, dăm salvați în descărcări, iar acum merg pe iPhone la fișiere, merg la descărcări, iar aici am melodia descărcată. Țin lung apăsat pe ea, apăs pe partajați și din nou îmi apare aici icoana utilizați ca sonerie. Bun, dau pe ea, iar acum după cum vedeți am bifată noua melodie ca ton de apel. Bun. Acum, dacă doriți să selectați ca ton de mesaj una dintre aceste melodii, se poate și acest lucru. Mergeți aici la sunete și răspuns haptic în setări și aici am ton de mesaj. De asemenea, puteți să o selectați și ca notificare pentru e-mail sau pentru alarmă sau pentru ce doriți dumneavoastră. Eu voi merge la ton de mesaj, iar aici merg în jos până la sonerii. Mi-apar cele două melodii trimise de mine și o selectez pe cea de-a doua. Iar acum mă duc înapoi la sonerie și eu voi selecta pe prima. Și asta este tot. Este foarte simplu și se poate pe gratis să vă puneți o melodie, un MP3 ca ton de apel sau sunet de notificare pentru mesaje pe iPhone. Bun, lăsați-mi în comentarii ce credeți despre această metodă, dacă o știați sau dacă știți și alte metode. De asemenea, dacă aveți întrebări, vă voi răspunde. Puteți să vă abonați dacă vă place tipul meu de conținut și ne vedem și la următoarele clipuri și să aveți o zi faină. Numai bine, ceau!